Aoleu! E Tolea, вообще, el nici nu clipește, că la dânsul punctele îți duc ca racheta, el la dânsul e. Dar nu mai spune, bleci, să mai... Cine mai slab? Mă El zic nu că clipește, el la de dânsul. dată. E nici trebuie dânsul. Doamne, și de chiar la ora asta Da, să ce ai iau băut acolo? șoală. Uite la dânsul. Mihaela, ce ai băut acolo? Eu? Achim, mersi mult. Dă să Nu pot grei pe rând. Și zici, Mihaela, mai repet-o, da. Nu știu. Mănâncă omul să nu știu. Ia uite că de... Achim, mersi mult. Mă ne rușine, ia că-ți primești eu cea mai slabă. Tu ne-ai văzut? Tu ai întrebat cine? Ia, Eu? cu ghei, și cu voi, cam așa și... Și eu am zis eu, da? Tu ai zis tu, dacă ați zis eu? Câți ani vedeți, doamnelor? Poftim? Câți anișori vă vedeți? Dar sincer. Știu că nu e frumos. Care întrebi? Știu că nu e frumos, dar așa tare neinteresant. Nevastă. Pare de viteză. Eu cred Eu nu știu la mine cineva, nu, dă să nu ne facem de rușine. 29, ea care este super. Am vrut să vă iau pe dinainte, să zic cam cum cred eu câți anișori aveți. Hai, spune, câți ani am crezut că am eu? Eu cred ea că Cornelia are vreo 28, tu Cris ai vreo 32 și Mihaela credeam că are vreo 34. Wow, Leo, așa de mult chiar? Da. Ei, trebuie să aprindem lumina, nu treaba asta. Deși Așa, încă 5 trandafiri. Aprinde lumina, Mihaela. Trebuie să aprindem lumina. Dar eu trebuie să o stâng. Une, mersi. Da, Alex, și eu. Aoleu, cum așa strandafiri, ce mai nu facem? Nu, la mine am aproape găcit. Spune cât ai. 29. Dar tu, Mersi, Alex. tot 29. Eu am 33. Dar pe eram aproape. Dar cât ți-am zis că ai 32, așa? 32. Vezi, ți-am făcut mai tineric. Conan? Îți mulțumesc. Dar nu e ca să vă caracterizează repede pe toate trei. Da, știu, Alex, știu. Cornelia e cea mai dracoasă aici din toate, Cristina e cea mai cumințecă, așa, cea mai milincă, dar Mihaela e cea mai dvijovă de asta, așa, știi, îi place. Este mai bătrână. După asta e cea mai... E drept, asta e numerit. Bravo. Da, Cornelia, dar tu să nu te-ai oprit la timp, a povestit tema, măi. Știi de asta? Cu mine? Da, cu mine mai frumos vorbești. Azi vorbești cu mine frumos și eu cu tine azi vorbesc frumos. Dar eu ce ți-am spus de rău? Nu, și ne-ai zis mine de rău, nu mai țin minte, trebuie să mă uităm la și ne-ai zis. Ceva am zis, nu prea mi-a plăcut, dar am zis că de să mai dau o șansă. Mersi, Dragoș. Așa fie, bravo. Eu... Și te mănâncă. Lasă băieții. Și aici tot e varianta care e, când între pe TikTok nimeni n-are bărbat și n-are copil. Când vezi peste 9 luni, tot e gravide, înțelegi? Eu, sincer, nu am bărbat. Eu sunt carieristă. Artur. Gata. Dați-mi pașele ei. Și secretarea lui Toleu și...